Bună ziua, dragii mei! Bine v-am regăsit la un nou clip pe canalul meu de YouTube. Eu sunt Lucian și cum afară plouă, e o vreme urâtă, am zis să îmbinăm utilul cu plăcutul, așa că vă voi prezenta o recenzie a unui parfum intrat relativ recent în colecția mea și vom vorbi despre casa Boucheron și al său Boucheron Pour Homme, un parfum destul de vechi pe piață, care a apărut pentru prima oară în anul 1991. Acum, după unele surse, ar fi vorba chiar de 1989, dar din ce am citit eu pe site-ul oficial, anul este totuși 1991. Casa Boucheron este una dintre cele mai vechi de pe piață, dar nu neapărat în domeniul parfumeriei. Ei s-au făcut remarcați prin bijuterii de lux și istoria casei Boucheron se pierde cumva în negura timpului. Primul fondator, să-i spunem așa, al acestei case, pe numele său Frédéric Boucheron, deschidea în anul 1858 în Place Vendôme la Paris un magazin de bijuterii. Ulterior, Place Vendôme avea să devină un fel de pol zero, de kilometru zero al bijutierilor din Paris. Cam atât despre casa Boucheron. Istoria pe partea de parfumerie începe undeva acum 30 de ani, cam prin anul 1987-88. O istorie totuși destul de lungă și ce mi s-a părut interesant legat de partea aceasta de bijuterii și legătura cu parfumeria este că sticlele lor cumva se raportează și la partea cealaltă, la bijuterii, la ceasuri. De exemplu, această sticlă pe care am să vă prezint astăzi pentru Boucheron Pour Homme, aceste striații, să le spunem despre capac, de pe capac, mă scuzați, se referă la Reflet Watch, așa se numește unul din ceasurile care s-au vândut cel mai bine din portofoliul casei Boucheron. Aceasta a fost introducerea. Acum să vorbim efectiv despre parfum. A apărut în 1991, cum vă spuneam și mai devreme, este în concentrație apă de parfum. Sticla foarte frumoasă, foarte bine realizată. Un capac de plastic, dar arătos și destul de greu, ca să spun așa. Atomizorul, o să vă arăt imediat, împrăștie destul de mult suc. Aș putea spune că chiar mai mult decât trebuie, dar asta este, dacă așa a fost făcut. Cam scapă, cam pierde, din ce am observat eu, pierde destul de mult lichid. Cam atât despre prezentarea sticlei. Ingredientele pe care le conține acest parfum sunt destul de multe și o să le trec puțin în revistă, după care am să vă spun exact ce simt eu la nivelul pielii. Și avem așa, notele de vârf: lămâie, bergamotă, lavandă, portocală, busuioc și mandarină. Avem în notele de mijloc trandafir, iasomie, garoafă, ilang-ilang, răcrămioară și stânjenel. Și notele de bază cu lichen, vetiver, tămâie, santal, mosc, rășină benzoică, ambra și tonka. Undeva la peste 20 de ingrediente, o compoziție extrem de bogată și toate acestea au fost puse perfect în valoare de 3 parfumieri: Francis de la Mont, Jean-Pierre Berthoud, care este unul din parfumierii clasici ai casei Boucheron, și Raymond Chaillan. Acești trei parfumieri au creat Boucheron Pour Homme ca fiind un fresh aromatic. Este un parfum luminos, este un parfum de vreme caldă, îl văd portat foarte bine primăvara, dar mai ales vara. Și este un parfum puțin pretențios, este un parfum pe care îl poți purta, nu știu, în fața blocului când ai ieșit să plimbi câinele, sau îl poți purta când mergi până la piață, la birou sau, de ce nu, la un eveniment mai formal, în momentul în care îți pui o cravată, un costum mai pretențios, merge în absolut orice situație și este ușor de folosit și de purtat de către oricine. Acum, la începutul acestui parfum, la începutul apariției lui, a generat și destule controverse. Având acel buchet floral în notele de mijloc, a fost considerat un parfum care nu ar fi putut fi purtat de un bărbat. Între timp, timpurile au mai evoluat, lumea a mai evoluat, s-a mai modernizat și atunci percepția asta a mai dispărut, s-a mai estompat ușor, ușor.
După mine este un parfum pur masculin, adică fără niciun fel de rezervă, îl recomand să fie purtat de bărbați și de bărbați cu personalitate, de bărbați care apreciază un parfum în profunzimea lui, adică nu se iau după primele impresii, după primele arome pe care le simt. E un parfum pe care e frumos să-l descoperi, e un parfum citind diverse informații pe internet. Mi-a plăcut următoarea formulare, nu e un parfum pe care trebuie să-l recomanzi, e un parfum pe care să-l descoperi singur și să-l iubești. Mi-a plăcut mult această expresie, așa că îmi permit să preiau și eu un clip. Oricum, autorul era anonim, adică nu este necesar să citesc pe nimeni. Ce simt eu la nivelul pielii mele atunci când port acest parfum? Păi, în primul rând, deschiderea este o combinație între nota de lavandă și nota de lămâie. Este o deschidere cu proiecție moderată, undeva la o jumătate de oră, o oră proiectează moderat, după care rămâne oarecum la nivelul pielii. Nu este un parfum cu proiecție bombă, nu este un parfum care să lase dâră. Dar este un parfum pe care îl simți și îl simt și cei din jurul tău că este acolo. Este un parfum care mi-a adus foarte multe complimente, mai ales acum vara, am achiziționat cam acum 2 luni de zile. Cei care mă urmăresc știu că l-am prezentat și în top 10 parfumuri de vară și foarte multe complimente am primit, evident, în general de la persoane de sex opus. Un parfum cu un miros curat, cu un miros răcoritor, cu un miros care te ține fără probleme 10 ore. Din punctul meu de vedere, n-aveți niciun fel de problemă. Dar, repet, nu este un parfum care să miroasă pugnant, să miroasă puternic, să miroasă, nu știu, să-ți întoarcă nasul la spate. Ce mai simt eu în compoziția acestui parfum? După ce se așează notele acestea de deschidere, de lămâie și de lavandă, simt tot buchetul acela floral cu accent pe nota de lăcrămioară și nota de stânjenel. Acestea sunt cele două flori care se remarcă din buchetul floral pe care îl conține acest parfum în notele sale de mijloc. Din nota de bază, ce cred eu că susține toată această compoziție, este nota de tămâie și nota de mosc. Practic sunt 6 ingrediente pe care eu le resim la nivelul pielii mele. Ca să recapitulăm, în nota de deschidere avem o combinație de lămâie cu lavandă, după care în notele de mijloc completează nota de stânjenel cu nota de lăcrămioară și toată această compoziție este susținută din spate de nota de tămâie și nota de mosc. Din cele 20, doar 6 se fac resimțite la nivelul pielii mele. Primește recomandare maximă, dacă aveți posibilitatea, așa cum vă recomand la orice parfum, mergeți, mirosiți-l, încercați-l, vedeți cum se comportă la nivelul pielii. Pentru mine este o descoperire mai mult decât plăcută și probabil că va face parte mult timp din colecția mea. Acesta a fost clipul meu de astăzi. Vă invit în secțiunea de comentarii să-mi lăsați părerea voastră despre parfumurile casei Boucheron și despre Boucheron Pour Homme, concentrația apă de parfum pe care tocmai l-am prezentat. Până data viitoare, vă mulțumesc că m-ați urmărit, vă doresc toate cele bune și să ne reauzim cu bine. O zi plăcută, numai bine!